Da, mă sun. Taci, bă, pleacă de aici, că te bat. Zi, auzi tu, băi, turbatule. Oh, trrr. Băi, câine. Vrei să te iau de urechi? Te arunc peste gardul ăsta aici. Vezi, stai ușor. Latră deja pe aici. Da, trămăta. Taci, mă, căcatule. N-ai căcat în măta. Bă, N-ai căcat taci, în gură. Săracul. Săraca, Ești mă, medro tu. de tot. Vezi că Era ești ca prost. mătă. Pleacă, bă, de aici. Reveni la discuția noastră. Sani, când a sens video? Da, ți-o dau numai dacă mă las să spun mâna pe chelie. Ia, da, îmi place. Am Ia. dat-o cu lui. I'm dance. Ești admin? Care e admin? Da, eu sunt admin. Dă-mi Angel, că copilul ăla Nu văd vreau. că și-o are. Dance, dance with my Bravo, bravo, așa. I Jesus said, I Așa, know așa. dance. Îți place de Gina Ortega? Ce nu te dai? 3 cupele. Da? Îmi place de Alisa Bounty. De Alisa Da. Bounty? La care Da. care e preferata ta? Lana Rose. Lana Rose? Sani, dă-i ca ce faci. Sani, când a sens video? Da, ți-o dau numai dacă mă las să spun mâna pe chelie. Ia, da, îmi place. Am Ia. dat-o cu lui. Cu Luciu? Ia, stai mai stai dat în jos, ia. Ia uite ce chelie frumos ai. Frumos, da. Cred că așa ajung și eu în 40 de ani. Eu, mă, sunt admin. Vreau să El dau. e admin, el e admin. Adevărat, Sani, 2 capa. Dar, de curiozitate, așa, ai făcut vreun ban cu hack pe care îl vinzi? Ce hack? Abonare, dați abonare că vă tai vii peste voi. Să vă apară acne pe față, să nu stea nicio fată cu voi dacă nu dați și abonare. Îmi place de o fată, pe nume Bianca Țesoasa. E de pe Cronos România. Aș vrea să iau cu bătăte. Da, făcea mișto de mine. Și mi-a zis că îmi dă bani că-s misogin. E schelios, n-ai de ce să mă tragi. Bine, ai de ce să mă tragi. Dar tu, ce boală ai? Cum se numește? Am luat de la Bianca Țesoasa. Da? Da? Păi cum ai luat? Păi nu ne-am protejat, adică Ce vrei să-i transmiți? o pup și să-mi dea și mie o parte din tuțele ei, că tare frumoase sunt. Îi place p***a mea. Bă, bune? Bă, bune. De unde Bă, știi? serioase. Ei, nu știi că am luat bol de la ea? Uai, dar ce boală ai luat? Bă, la copiluri, E, teroare, cam. disperare, Aha. anxietate, astea. Da, mi-a dat și mie. Hai să ia mă și tu și gustă puțin, dar acum am devenit dependent. Hei! Ia mă sun. Taci, bă, pleacă de aici, că te bat. Zi, auzi tu, băi, turbatule. Oh, trrr. Băi, câine. Vrei să te iau de urechi? Te arunc peste gardul ăsta aici. Vezi, stai ușor. Latră deja pe aici. Da, trămăta. Taci, mă, căcatule. N-ai căcat în măta. Bă, N-ai căcat taci, în gură. Săracul. Săraca, Ești mă, medro tu. de tot. Vezi că Era ești ca prost. mătă. Pleacă, bă, de aici. Reveni la discuția noastră. Domnișorule, tu nu mă minți cumva că ești domnul Sani 2K. E cheamă Gigel Marian Bosu și ești un civil care are 16 ani.